Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube la Cafeaua de Sâmbătă, ultima din luna septembrie, dar afară este încă tot vară. Ați văzut deja din titlu că astăzi intenționez să vorbesc despre modă, un subiect așa mai superficial, mai frivol, dar de fapt astea sunt subiectele plăcute la cafeaua de dimineață. Și o să vă spun despre lucrurile pe care nu le-aș purta eu niciodată, articole vestimentare sau trenduri sau anumite amănunte care mie nu îmi plac, nu îmi fac mie plăcere, dar înainte de a începe, vreau să vă spun că ceea ce port eu astăzi este o rochie. O rochie pe care am purtat-o și în urmă cu vreo 2 sau 3 săptămâni, tot la cafeaua de sâmbătă, și foarte multă lume m-a întrebat de unde am acest tricou. Nu este un tricou, este o rochie cumpărată de pe un site care se numește jules.com și este o rochie foarte lejeră, care nu se șifonează, dintr-un jersey, și are aici niște albinuțe brodate care mie îmi plac tare mult. Deci nu este o rochie, nu este un tricou, este o rochie. O să vă arăt așa, este o rochie dreaptă, simplă. Nu încape cu totul în cadru să vă o arăt, dar am purtat-o și în vlogul pe care l-am filmat împreună cu sora mea la Cluj. O să vă las undeva aici sus și în descrierea videoclipului link către acel vlog, dacă vreți să vedeți așa cum arăt eu, cu totul îmbrăcată în această rochie. De la ce mi-a venit mie ideea de a vorbi astăzi despre trenduri în modă, dar că nu o să vorbesc despre trenduri, că nu este vorba despre trenduri. În primul rând, nici nu sunt eu o fashionistă care să dea sfaturi, să dea indicații. Îmi plac hainele, întotdeauna mi-au plăcut, dar nu am urmat tendințele așa orbește, ca să spun, și niciodată nu am fost exagerat de pasionată de haine. Mi-a plăcut să fiu bine îmbrăcată, dar fără să exagerez. Împreună cu o prietenă discutam despre ținuta pe care trebuie ea să o poarte la un eveniment pe care îl are în curând, și nu este vorba de o nuntă, este vorba despre un cocktail. În sfârșit, un eveniment elegant, unde se impune o anumită ținută. Și tot ne uitam împreună pe telefon și discutam despre acest lucru și am constatat că, deși suntem prietene foarte bune și ne asemănăm în multe privințe și avem întotdeauna ce discuta și nu intrăm decât a rare ori în contradictoriu, în niște contradicții constructive, dacă pot să le spun așa, am constatat că în materie de modă sau în materie de ce și-ar cumpăra ea pentru evenimentul ăsta, ce ar vrea să poarte, nu ne asemănam deloc. Cu totul și cu totul altă viziune aveam eu și cu totul alte idei avea ea. Și am zis să vă spun și vouă ce lucruri nu îmi plac mie și pe care nu le-aș purta niciodată. Nu le-am numărat, nu am făcut un top 10 lucruri sau 15 lucruri sau nu știu câte tendințe, dar probabil că sunt mai mult de 10 lucruri pe care nu le-aș purta niciodată sau, cine știe, never say never, pentru că eu mă răzgândesc destul de ușor, dar astea sunt totuși niște idei, poate unele sunt idei preconcepute pe care le am de ani de zile, unele de 10 de ani și încă nu mi le-am schimbat. Desigur, dacă vouă vă plac aceste lucruri, dacă vă simțiți confortabil, dacă vă simțiți încrezătoare atunci când le purtați, mergeți înainte și nu țineți seama de ceea ce spun eu aici. Este doar părerea mea personală și nu are nicio legătură cu ceea ce trebuie sau nu trebuie să porți. O să încep cu rochile asimetrice sau topurile asimetrice sau, în general, asimetriile de orice fel. Este adevărat că în această privință am fost influențată și de mama. Mamei mele nu îi plăceau asimetriile. Nu îi plăceau, de exemplu, rochile care erau prinse doar pe un singur umăr și aveau așa un decolteu în diagonală. Și nici mie nu-mi plac. Poate m-a influențat ea, poate mi-a băgat ideea asta în cap, dar pe mine nu mă văd niciodată purtând o astfel de rochie.
O singură dată am avut o rochie care avea un tiv asimetric, avea așa un fel de bandă, un fel de, nu bandă, cum se spune, un volan într-o parte, la întâlnirea de 20 de ani de la terminarea liceului. Materialul era superb, era așa ceva, un degradé cu bleu și cu maro, culori care îmi plac mie foarte mult și care mă avantajează, dar m-am simțit atât de prost în rochia aia, încât am spus că în vecii vecilor eu cu așa ceva nu mă mai îmbrac. Deci nu îmi plac asimetriile nici la rochii, nici la jachete, nici la topuri. Am mai văzut, nu am mai avut, tot felul de jachete de toamnă, iarnă, cu fermoară așa în diagonală. Nu îmi plac, nu știu de ce, mi se pare că stai așa cumva strâmb. Am văzut rochii de Oscar, rochii de covor roșu, celebrități îmbrăcate cu astfel de rochi și nu-mi displăcea cum le stă. Așadar, nu înseamnă că dacă nu mă văd pe mine îmbrăcată cu așa ceva, nu îmi place când văd la altcineva. Dar ăsta ar fi primul lucru pe care nu aș spune eu că nu l-aș purta niciodată, rochile asimetrice. Apoi nu aș purta niciodată, și asta nu are legătură cu trenduri, cu tendințe, cu modă, nu aș purta și nu am purtat și asta sigur nu o să port niciodată, sacouri sau paltoane sau pardesiu, ceva, deci jachetă pe umeri. Sigur că nu pe stradă, dar așa când ești într-o pauză, pentru că de asta îmi vine în minte, știu că la școală învățătoarele și profesoarele noastre când ieșau să supravegheze copiii în pauzele dintre ore, de multe ori își luau sacoul sau paltonul pus doar așa pe umeri. Și îmi creează ideea aia, îmi induce ideea aceea de ceva provizoriu și de ceva neterminat, nefinisat. Am văzut că sunt fete, de exemplu, care ies dintr-un magazin sau dintr-un restaurant și până să ajungă la mașină își pun trenciul sau paltonul sau blazerul doar pe umeri și așa se duc pe stradă și așa de... Deci nu îmi place, nu îmi place absolut deloc și niciodată nu mi-aș pune așa doar pe umeri o jachetă sau un pardesiu. Apoi ceea ce nu mai îmi place sunt fundele, șnururile care se leagă aici la spate. Ideea asta de a avea o fundă mare la spate, la o rochie, sau chiar și la, unde am mai văzut eu, la trenciuri. Trenciurile care nu se leagă în față și le închei doar cu nasturi și îți legi cordonul la spate. Astea mă duc cu ideea la shorts de bucătărie sau mai rău la shorts de servitoare, așa cum erau servitoarele acum 100 de ani la începutul secolului trecut, când aveau rochile acelea negre, șorțurile albe și o fundă mare aici la spate. Nu îmi plac fundele legate la spate sub nicio formă. Îmi plac în schimb la copii. La fetițele mici de 5-6 ani până în 10 ani mi se par drăguțe, mi se par copilărești, mi se par amuzante, dar la o doamnă adevărată nu îmi plac fundele de nicio culoare, așa cum se spune. Chiar și la rochile de mireasă am văzut multe mirese cu niște funde mari aici la spate care, vă spun, mă duc cu gândul la ideea de servitoare sau la ideea aceea de rochi care se purtau în secolul XIX, cu turnură, cred că se numea, de aveau așa o fundă mare sau ceva ridicat deasupra fundului, la sfârșit, la terminația coloanei vertebrale și dădeau așa o formă oarecare siluetei. Nu îmi plac fundele la spate deloc și nu îmi plac nici în păr. Prinse aici în păr, fie că e prins tot părul într-o coadă, fie că e pusă funda aici mai sus. Am văzut și la persoane distinse, persoane pe care le admir cum se îmbracă, dar nu îmi plac și mi se pare că tot așa nu sunt deloc elegante. Din nou fac precizarea și din nou vin cu acest disclaimer, dacă pot să-i spun așa, dacă purtați funde la spate, dacă purtați funde în păr și vă place cum vă stă, mergeți în continuare și faceți
așa cum vă place, eu nu aș purta pentru că pur și simplu cred că și asta este o idee care vine tot de la mama mea, deși mamei nu îi plăceau nici fundele aici în față la bluze și mereu îmi spunea că femeile care au fund aici la topuri, în special la bluze, că sunt multe bluze de genul acesta cu fundiță în față, când le vede se gândește la o pisică, pentru că doar pisicuțele poartă funde la gât. Ei, ideea asta mi-a dispărut între timp și îmi place foarte mult să port fundițe și chiar broșe sub formă de papion sau chiar cămăși care au o fundă mare sau mai mică legată aici în față. Ei, deci după cum spuneam, niciodată să nu spui niciodată. Cu fundele la spate am o problemă, cu fundele care sunt aici în față nu am nici cea mai mică problemă. Apoi nu-mi plac pelerinele. Pelerinele sau poncho sau tot ceea ce vine așa peste tot corpul, care te îmbracă, care te înfășoară cu totul ca o pătură. Mi se pare că arată ca o căpiță de fân. Le asociez cu moda secolelor 15-16, moda medievală, când probabil era și mai complicat să faci haine care să te protejeze de frig, care să fie foarte fit, foarte pe corp, așa, și atunci se înfășurau în acele pelerine. Am văzut-o pe Kate Middleton, prințesa de Wales, care la încoronarea regelui Charles a purtat o pelerină foarte frumoasă. Ei, în acel context era cu totul și cu totul altceva. Se potrivea cu anturajul, se potrivea cu evenimentul, se potrivea cu catedrala aceea minunată. Era o prințesă care într-adevăr putea să poarte o pelerină, dar pe mine nu mă văd niciodată purtând o pelerină pe stradă. Și spre deosebire de ceea ce am spus înainte, că admir la alte persoane văzând astfel de lucruri sau astfel de articole vestimentare, de obiecte de îmbrăcăminte, nu știu dacă am văzut vreodată pe cineva purtând o pelerină și să îmi placă, în afară de prințesa de Wales de care vă spuneam, sau în afară de astfel de evenimente regale care impun o anumită ținută și care se potrivesc în context. Dar pelerinele astea pe stradă, chiar și scurte fiind, prin care scoți doar palmele, doar mâinile, mi se par, nu știu, mi se pare că nu avantajează pe nimeni. Arată așa foarte masiv, arată foarte lipsit de formă și nu îmi plac. După aceea, ce n-aș mai purta eu, n-am purtat, nu port și asta cu siguranță nu o să port, sunt decolteurile de tip caul, se numesc în engleză. Acelea care vin drapate aici deasupra pieptului, care vin așa ca niște falduri. Nu știu dacă în limba română au vreun termen care să le definească. Caul neckline se numesc în limba engleză, caul însemnând și glugă, hood sau caul. Cred că nu se prea folosește termenul ăsta pentru glugă, dar știți la ce mă refer. Oricum o să încerc la toate exemplele pe care vi le spun să dau niște fotografii pe care le găsesc, imagini pe care le găsesc pe internet, ca să știți exact despre ce vorbesc. Decolteurile acestea îmi plac la alte persoane, persoane care sunt foarte puțin voluminoase aici în partea de sus, în partea bustului. Ei, eu am un bust destul de proeminent și mi se pare că dacă aș purta un astfel de decolteu, m-ar face și mai masivă și mai mare și nu mă avantajează absolut deloc. Deci un astfel de decolteu nu aș purta niciodată. Apoi nu mai îmi plac puloverele care sunt cu foarte multe, nici nu știu cum să mai exprim aici, care au din construcție, din croi, tot felul de modele, tot felul de gulere mari sau margini petrecute sau lungimi diferite în față și în spate, tivuri asimetrice, modele pe mâini foarte bufante, foarte
încărcate, dar aici nu mă refer la modelele din tricotaj, nu mă refer la opturi, de exemplu, la torsade, nu mă refer la modelele ajurate care îmi plac foarte mult. Mă refer la faptul că un obiect tricotat, un pullover, în principiu că despre asta vorbim, trebuie să fie din punct de vedere al croiului, cel puțin pe gustul meu simplu, chiar dacă are foarte multe modele din țesătură, ca să spun așa. Niciodată nu mi-a plăcut să fie parte peste parte și gulerele alea mari care vin așa în colțuri aici, sau mâneci care sunt foarte voluminoase, sau care vin de aici din partea de jos. Batwing, deci mâneci fluture, cred că le spune. Batwing, asta înseamnă aripi de liliac în engleză. Astea îmi plac, astea care vin așa. Dar cele care sunt din croi, făcute ca și când ar fi rochii sau alte obiecte de îmbrăcăminte, mi se pare că încarcă foarte mult și că aduc foarte mult volum și nu îmi plac aceste pulovere. Puloverele îmi place să fie simple, să iasă în evidență prin culoare sau prin textura prin care sunt tricotate, prin modelul de tricotaj. Apoi nu mai îmi place tot ceea ce te duce cu gândul la lenjerie intimă. Topurile care au dantelă aici. Am văzut că se poartă foarte mult acum topuri, în special pe sub sacouri, dar nu numai pe sub sacouri, că și așa de sine stătătoare. Topuri care arată ca niște maiouri, ca niște furouri cu dantelă, fie în V, fie drept aici sus, pe sub un sacou. Pe mine mă duce cu gândul la lenjeria intimă sau la o cămașă de noapte, mai ales dacă sunt făcute aceste topuri din saten sau din mătase, nu îmi plac absolut deloc și la gândul ăsta mă duc la lenjeria de noapte. Am văzut și la case mai mari, chiar pe covorul roșu, uneori rochii tip furou și mi se pare că nu avantajează pe nimeni, sunt prea simple, nu prea simple, prea simpliste, că este o diferență mare între a fi simplu, care poate să fie ceva foarte clasic, foarte elegant, foarte feminin, și simplist când acest lucru este dus la extrem și nu înseamnă deloc același lucru. Deci dantelele astea care te duc cu gândul la lenjeria intimă nu îmi plac deloc. Cum am văzut că în ultimii ani, chiar acum în ultima vreme, parcă nu mai este așa în tendințe, dar la un moment dat erau la foarte mare modă niște cămăși, niște topuri, care, chiar așa le și spunea, care arătau ca bluzele de pijama. Nu am văzut sensul, nu am văzut de ce ai purta așa ceva care să te ducă cu gândul la ceva cu care dormi noaptea. Și de asemenea, nu aș purta niciodată training pe stradă, training ca echipament sportiv, ca echipament de antrenament, să mă duc la cumpărături în training. Știu că este foarte comod, știu că este practic din anumite puncte de vedere, dar mi se pare total nepotrivit. Când mă duc într-o excursie, dacă o iau pe munte în sus, este cu totul și cu totul altceva. Dar în mijlocul orașului, să mă plimb prin București sau prin Cluj în training, n-aș face-o niciodată. Sper că nu vă supărați cele care purtați pantaloni de training atunci când vă duceți la cumpărături. Am văzut că în Anglia, de exemplu, pentru că acolo merg eu foarte des, lumea n-are nicio treabă cum umblă îmbrăcată. Nici eu nu mă uit după ei, nu mă holbesc, ca să spun așa, dar mie îmi place să mă simt bine, să mă simt nu neapărat elegantă, că nu mă pun nici eu la 4 ace dacă mă duc la supermarket sau dacă mă pun în piață, dar parcă nici nu m-aș duce în pijama și în papuși de casă, așa cum am văzut că fac unii, și dacă ei se simt confortabil, treaba lor. Apoi, nu îmi plac și nu am văzut la nimeni să stea extraordinar de bine sandalele romane, sandalele, și nu neapărat sandalele, pantofi, dar în general sandalele care se leagă cu foarte multe șireturi până deasupra gleznei, până sus pe picior, uneori și până la genunchi. Dacă ai picioare foarte frumoase, mi se pare că le ascund acele barete, acele bretele, acele fundițe, acele panglici, mi se pare că ascund picioarele frumoase.
dacă ai picioare cu care nu neapărat vrei să ieși în evidență, nu neapărat vrei să le scoți în față, dacă pui baretele acelea pe ele, mi se pare că exact acolo se uită toată lumea. Deci nu cred că avantajează pe nimeni. Sandale gladiator, cred că se numesc unele, dar unele nu sunt sandale gladiator. În general, tot ceea ce merge sus, deasupra gleznei, legat cu barete, cu șireturi, cu panglici, nu mi se pare că avantajează pe nimeni, nu-mi place cum arată, în afară de balerine. La balerine când sunt pe poante și au panglicile acelea legate, este cu totul și cu totul altceva, pentru că au piciorul foarte alungit datorită faptului că stau pe vârfuri și mi se pare că este singurul loc în care se potrivesc aceste tipuri de a lega pantofii ca să stea în picioare. Și în afară de aceste sandale gladiator sau romane, să le spunem, nu îmi plac pantofii butucănoși, pantofii aceia care au talpa groasă, exagerat de groasă. Nu mi-am cumpărat niciodată. Bine, nu am mers la extrem, că am și eu pantofi care au talpă groasă și care au creste și am botine de iarnă care au talpa mai groasă și tocul acela butucănos și creste, astfel încât să nu aluneci pe gheață, pe zăpadă. Dar exagerările nu îmi plac de niciun fel și am văzut că acum se poartă foarte, foarte mult aceste șenile care nu sunt deloc feminine și care cu siguranță într-un an sau nici nu le dau 2 ani, o să iasă cu totul din modă și care fac așa niște picioare foarte lipsite de grație, lipsite de eleganță și nu sunt deloc pe gustul meu. Dar din nou, dacă vouă vă plac, mergeți înainte, fetelor, și purtați ce credeți că vi se potrivește, ce credeți că vă este confortabil, deși nu cred că sunt confortabili acei pantofi, pentru că nu au deloc flexibilitate, nu se îndoaie deloc talpa și am văzut și eu că la botinele pe care le am și care sunt într-adevăr butucănoase, dar un pic este parcă altceva, atunci când umblu nu pot, de exemplu, să alerg sau să merg mai repede pentru că pășesc așa ca Yeti, omul zăpezilor. Apoi, sacourile oversized. Și nu doar sacourile, ci toate hainele oversized înseamnă care este mai mare decât mărimea ta, care este în mod intenționat făcut mai mare, astfel încât să te învelească, încât să te acopere, încât să te înghită cu totul. Este într-adevăr un trend acum cu aceste sacouri oversized. Chiar am văzut-o și pe Adela Popescu, pe care o admir foarte mult. Îmi place așa de mult personalitatea ei și modul în care se adresează publicului și relația ei cu soțul și cu copiii și cu familia extinsă, cu bunicii copiilor. Îmi place foarte mult, o admir din multe puncte de vedere și știu că a apărut la un eveniment acum o jumătate de an, cred, pe la începutul verii, în care a vrut ea așa să fie foarte trendy, flendy și a venit cu un sacou, cred că era al lui bărbatul său, care era cu 5 numere mai mare, avea umerii pe undeva pe aici și care o înghițea cu totul și mi s-a părut că arăta așa, parcă era scăpată de la spitalul de nebuni, de la spitalul nouă. Nu arăta deloc bine și am văzut că trendul acesta continuă să meargă în continuare și multă lume l-a adoptat, să porți niște sacouri mult peste mărimea ta normală, niște sacouri care te înghit, care te poartă. În loc să porți tu haina te poartă pe tine, ceea ce nu este deloc în regulă. Și ultimul lucru pe care o să îl precizez eu astăzi, un lucru pe care nu l-aș purta, de fapt este o culoare care nu mă prinde, este culoarea vișinie, culoarea vișinei putrede, care îmi place atât de mult și de atâtea ori am încercat să mă îmbrac în această culoare și niciodată nu mi-a plăcut cum îmi stă. Vișiniu sau bordeaux sau grenat sau cum vreți să-i spuneți, apreciez culoarea asta, îmi place când văd persoane îmbrăcate în această culoare cu toate nuanțele ei, dar pe mine personal nu mă prinde. Cu toate astea, cu toate aceste lucruri pe care vi le-am înșirat astăzi,
s-ar putea să mă răzgândesc. Cu culoarea vișinie, sigur, nu o să mă răzgândesc pentru că nu o să mi se schimbe niciodată culoarea pielii și a ochilor și tot așa o să-mi stea indiferent ce s-ar întâmpla. La unele lucruri s-ar putea totuși să îmi schimb părerea, pentru că de-a lungul timpului nu sunt o fixistă, am observat, și dacă începe să-mi placă ceva, recunosc deschis că mi-am schimbat părerea și nu e nicio problemă să revin la ceva ce odată am zis că nu aș purta, de exemplu, Adidas la rochie. Păi să-mi fi spus cineva acum 20 de ani că o să port tenis îmbrăcată în rochie sau Adidas fiind îmbrăcată într-o fustă sau în rochie, aș fi zis că nu există așa ceva și că nu se poate. Întotdeauna purtam doar sandale sau pantofi. Ce-i drept, așa era și moda, așa erau timpurile. Între timp lucrurile s-au mai schimbat, dar și după ce au apărut aceste trenduri, nu le-am luat de bune din primul moment și a trecut așa o perioadă până le-am îmbrățișat și eu. Sau alt lucru pe care nu aș fi crezut vreodată că o să-l fac, să port blugi rupți, blugi cu rupturi. Acum, exagerări nu am avut niciodată, nu am purtat niciodată blugi foarte, foarte rupți, dar care au avut o tăietură deasupra genunchiului. Mi s-a întâmplat să port și chiar am și acum o pereche. Mi se pare că numai pe un picior este tăietura, însă blugi care au terminațiile așa lăsate nefinisate, deci fără să fie tiv în partea de jos a blugilor. Cred că marea majoritate așa îmi sunt acum și pentru că așa se găsesc în magazine. Dar vă spun, în urmă cu 20 de ani nu aș fi purtat niște pantaloni care să nu aibă tivul făcut pentru nimic în lume. Dar pantaloni nu știu dacă sunt, dar de blugi vorbesc. Blugi aceia care au franjuri, pot să le spun franjuri, care au terminația nefinisată în partea de jos. Ce n-aș mai fi purtat și mi-am schimbat părerea asta, să mă gândesc un pic. Nu mai îmi vine acum în minte nimic, dar eu consider că am deja stilul format. Era și cazul la vârsta asta. Știu exact ce îmi place, știu ce mă avantajează și în primul rând hainele pe care le port vreau să fie confortabile. Desigur că și estetic vorbind trebuie să-mi placă cum arată, dar eu haine în care să nu mă simt bine, haine care să mă înțepe la piele sau să fie prea strâmte sau prea largi sau pe care să trebuiască să le aranjez pe stradă tot la al doilea pas. Am văzut fete care au niște fuste foarte strâmte, foarte scurte și care atunci când umblă pe stradă, când merg, li se ridică fusta și își dau și ele seama și tot la al treilea, la al patrulea pas trebuie să-și tragă fusta în jos. Never ever, nu o să se întâmple lucruri din astea la mine sau să trebuiască tot timpul să-mi trag mânecile în sus sau în jos sau să-mi aranjez gulerul. Nu. Dacă aveți stilul deja format și dacă o parte din lucrurile pe care vi le-am înșirat eu acum vouă vă plac, vă face plăcere să le purtați, nu încerc să influențez pe nimeni, este o discuție așa ca între prietene la cafeaua de sâmbătă. Aș fi foarte curioasă să-mi spuneți ce lucruri nu vă plac vouă, ce nu ați purtat niciodată, ce nu vă place nici să vedeți la alții, ce vă enervează de-a dreptul atunci când trebuie să purtați. Și ce mai voiam să vă spun, că urmăresc cu mare, mare plăcere pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, am mai văzut-o pe Adina Buzatu. Adina Buzatu este un creator de modă pentru bărbați. Și știți că, cel puțin în România, pentru bărbați este destul de complicat să se îmbrace pentru că opțiunile sunt mult mai limitate, mult mai reduse decât în străinătate. Adina Buzatu face haine, creează haine pentru bărbați, dar în același timp, pe rețelele astea de socializare, dă foarte multe sfaturi și își argumentează tot ceea ce vorbește cu exemple concrete și îmi place atât de mult de ea să o urmăriți. Dacă nu știți despre cine vorbesc, Adina Buzatu, o să vă las, sper să nu uit să vă las în descriere contul ei de
Instagram și de Facebook, să vedeți ce simpatică este, ce plăcută este și este și o persoană așa foarte frumoasă și foarte agreabilă și care are un discurs așa foarte drăguț și foarte atractiv, deși vorbește numai de modă pentru bărbați. Aceasta a fost cafeaua de sâmbătă. 30 septembrie, da, s-a terminat și luna septembrie, mai avem doar 3 luni din 2023. Sper că v-a plăcut acest video, sper că v-am destins pentru o sâmbătă dimineața. Dacă v-a plăcut filmulețul meu, nu uitați să-i dați un like. M-aș bucura de asemenea foarte, foarte tare dacă v-ați abona la canalul meu de YouTube. Nu costă nimic. Știu că mai multe persoane m-au întrebat dacă este contra unei taxe. Nu costă nimic să te abonezi la un canal de YouTube, dar pe mine m-ar ajuta foarte tare. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, dacă ați ajuns până în acest punct, și să ne vedem cu bine data viitoare.